Mănânci? Da. Păi ia să văd cum mănânci. A stricat. S-a stricat. Nu s-a stricat. De ce zici tu că s-a stricat? S-a stricat. Da. Ha, mai aproape. Muscă. Muschi, musca, muschimu. Nu. Ba da. Nu. Ba da, muschi. Nu. Nu? Nu. Păi de ce nu? Nu vrei să muști? Nu. Nu. Mai facem un sandwich uriaș. Nu. Roșu? Sandwich uriaș? Nu. Asta este, sandwich uriaș. Nu. Sandwich uriaș. Voiaș. Unde? Ah. Mai vrei? Nu vreau. Da, da. Mestecă. Mestecă întâi, da, bravo. Mestecă întâi și după aia. Ce ai pățit? Nu te mai prostii, Alexandru. Amestecat? Nu. Nu. Ești sigur? Nu. Nu e sigur. Hai să dau încă o bucățică. Uite. Ciuciu, nu-ți dau niciun iaurt acum. Tu trebuie să termini felia asta. Măsică? Vrei și brânzică? Da. Măsică. Brânzică. Vrei usturoi? Nu. Nu vrei usturoi. Oare de ce nu vrei usturoi? Nu vreau noi. Nu vrei. Uite aici oricum. Ia. Nu vreau. Măsică. Mușcă. Nu. Ei, nu, muști. Nu mai primești brânzică, să știi. Nu vreau zică. Nu mai primești. Vreau zică. Nu. Vreau. Uite. Nu. Pe asta are brânzică. Nu asta. Asta zică. Păi pun brânzică, hai. Asta zică. Nu fac. Nu. Zică. Uite, aludită. Mhm. Nu va. Pe brânzica, nu aia. A fi foc. A, ciu. A, zică, da. Vrei și martinel? Nu dai. Vrei martinel? Da. Nu. Brânzica. Nu zică. Cum nu-i brânzica asta? Nu zică, da. E brânzica, mă, uite. Nu zică. Brânzica, uite. Uite, măi, brânzica cu pâine. Nu zică. Mușcă. Mușcă. Te mușcă. Măi, dar ce ai? Ei, ești tu singur de aici, da? Vrei și martinel peste? Da. Pete patine. Nu pete patine. Pete patine. Nu pete patine. Nu pete. Unde? Cum ai reușit să faci asta? Asta, da. vreau. Vreau tu. Ia și gustă. Mai ia și gustă.
Nu mai mănânci iaurt, să știi. Aduc. Nu mai mănânci iaurt. Aduc. Bine. O. Bubu. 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 Nu doi de tu. Îți dai iaurt? Da. Una. Lece. Oh. Uite. Uite, Uite a tătut. a căzut. A tătut. Se mai întâmplă. Da-da-dam. Hai, și o guriță de Nu pate, brânzică. Nu mai este. Nu mai e patinele. Nu mai este patine. Mai e patine. Nu mai e. Nu mai e patine. Bun? Bună. Bun. Mai vrei iaurt? Vreau tu. Nu-ți mai dau. Vreau. Nu mai vrei. Vreau. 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 Nu vreau. Vreau. Bine, dragă, ia iaurtul. Vreau tu. Vrei? Bun iaurtul. Vreau tu. Vreau tu. Mergem la Oliță, da? Dar nu vreau să. Nu vrei acum? Nu vreau acum. Da, când vrei. Vreau tu. Ia. Ia. Deschide gurița. Deschide gurița frumos. Hai așa. Ia, încă o dată. Uite ce la boticul tău. Deschide gura, Alexandru, cum trebuie. Deschide. Ta-ta-tam. Ta-ta-tam. Deschide gurița, Alexandru. Gata. Înregistrarea a luat sfârșit. Deschide gura. Deschide gura. Deschide gura. Gata. Pam. Vreau tu. Zipa. Da. Zipa. Nu. Fă cu mânuța. Nu. Mânuța sus. Nu. Mânuța sus, Alexandru, imediat. Bravo. Zipa. Nu. Hai, pa. Nu. Nu? Bine, pa.